Salutare tuturor! Azi continuăm cu partea a doua din seria căștilor wireless și avem azi căștile de la Samsung Galaxy Buds Plus, generația a doua a căștilor Galaxy Buds. Ele vin într-o cutie de genul ăsta și încercăm să vedem ce găsim în această cutie. Avem varianta pe albastru și încercăm să descoperim ce se află în cutie, fără să ne rănim, se pare. Ok. Avem ceva care ține. Ok, am reușit. Avem o cutie cu ceva cutiuțe. Interesant, o să le lăsăm acolo. Căștile și încă o cutie unde probabil avem un cablu de încărcare USB-C și mai multe capișoane de plastic pentru o potrivire cât mai bună în urechi. Lăsăm cutia asta deoparte momentan și încercăm să vedem căștile. Ele sunt pe culoarea albastră, mai avem câteva variante de culoare, sunt pe alb, pe negru, pe roșu și un fel de roz, din câte am văzut. Cutia este mult mai lucioasă decât varianta din generația întâia. Asta este mult mai mată și sincer parcă mă atrage mai mult varianta asta. Asta este mai lucioasă. Iar în cutie avem cele două căști pe aceeași culoare ca și cutia, tot albastre. Seamănă foarte mult cu cele din generația 1. Sunt, putem spune, identice ca și construcție, însă la interior avem, conform cu ceea ce zice Samsung, avem niște boxe pe două căi concepute de AKG, un sistem adaptativ de 3 microfoane, 2 externe și unul intern, pentru o voce cât mai clară în timpul apelurilor. Și cel mai important lucru, avem o durată de viață a bateriei mult mai mare, 11 ore de redare a căștilor, iar împreună cu cutia ajungem până la 22 de ore. Este interesant că la o încărcare de aproximativ 3 minute putem avea o durată de redare pe căști de aproximativ o oră. Cutia se încarcă wireless ca și generația trecută. Arată destul de interesant pe culoarea asta. Avantajul de a fi în ecosistemul de la Samsung este că odată ce deschid cutia, se întâmplă asta. Instant, dăm conectare, Galaxy Wearable și se conectează foarte, foarte repede.
și gata. Asta a fost tot. Avem o chestie apărută nou pe aceste căști și anume că putem să pornim Spotify direct de pe căști. Iar în aplicație avem diverse informații în Galaxy Wearable, unde ne arată nivelul de baterie al căștilor și al cutiei. Avem sunet ambiental și diverse alte setări care se pot aplica pe căști. După cum se vede, se mișcă foarte, foarte repede. Da. Unul din avantajele de a fi într-un anumit ecosistem, la fel ca și în cazul căștilor din videoclipul anterior de la Huawei, și ele se conectau foarte repede pe un telefon Huawei. Cam asta este despre căștile Galaxy Buds Plus. Sper că v-a fost util. Toate bune!